Vedeți de ce îmi place mie să am un ac mai scurt? Pentru că aici, la această floare, mai am de cusut exact punctul din mijloc și mai am exact foarte, foarte puțină ață. Acum eu știu că mai ajunge și pentru acest punct. Am găsit și acest punct și acum am doar de ascuns capătul aței și să-mi iau o ață nouă. Am cusut aceste floricele cu culoarea albă și mai am foarte, foarte puțin ca să termin și mai exact acest rând, tot cu alb. Bineînțeles că nu vă pot exprima în cuvinte ce stare am atunci când mă apropii de finalul unui lucru. Este o combinație de adrenalină și euforie și bucurie, mândrie, dar parcă și oboseală și așa un amalgam de stări și de sentimente, dar este extraordinar când vezi rezultatul muncii tale. Așa, 3, 2, 1 și gata, acul jos. Ei, am terminat, ura! Ce mă bucur! Mai am să ascund capătul aței. Așa arată fața felicitării. Sunt niște culori foarte frumoase și este un model foarte drăgălaș. Vă dați seama, când va fi în felicitare, va fi splendidă. Așa arată felicitarea mea pe spatele lucrului. Din ce putem să observăm, așa cum ne scria și pe
instrucțiuni, fondul nu se lucrează. Deci acest fond va rămâne neumplut. Eu am umplut doar culorile care trebuiau pentru model, pentru a scoate în evidență modelul. Puișorul, fundița, oul, aceste flori. Fondul va rămâne exact așa. Toate ațele pe care eu le-am avut de la treceri au fost acoperite. Aici la puișor, bineînțeles, pentru că nu am mai cusut alte culori, această ață, de exemplu, a rămas exact așa cum am făcut eu pășirea aceasta. Fiind pe spate și atunci când o voi pune în felicitare, o voi acoperi, nu va conta foarte mult. Dar în mare zic eu că am lucrat destul de îngrijit. V-am mai spus eu că la această fundiță se mai observă niște spații albe, însă firul este acolo, doar că s-a mai strâns și de aceea apar acele locuri libere. În rest, dacă aș da cu degetul sau cu vârful lacului, acea ață va acoperi și pânza, dar sunt mici detalii, absolut foarte, foarte mici. În mare, rezultatul final zic că este la fel de frumos cum este și pe față. Se observă fiecare detaliu în parte, observăm imaginea, vedem că aceste floricele sunt exact cum sunt și pe față, observăm fundița, adică ne dăm seama de model. Că asta contează când avem spatele, să putem să observăm acea imagine, să fie clară. Dacă am avea foarte multe treceri, foarte multe ațe de genul acesta, mai lungi, așa, nu s-ar mai înțelege modelul, ar fi neclar. Așa, în felul acesta, eu pot să observ această felicitare și pe spate și să-mi dau seama că acesta este un puișor, aceasta e o fundiță, acestea sunt niște flori. Am avut ceva provocări cu această felicitare, pentru că inițial eu am pus-o la un nivel mult mai scăzut de dificultate. Chiar am considerat că va fi foarte, foarte ușor de cusut. N-ar fi foarte greu la prima vedere de cusut. Am respectat aceleași reguli simple pe care eu vi le-am arătat în videoclipul cu punctul de goblen. Însă, în anumite momente, am avut foarte multe combinații de direcții. Am cusut poate la prima vedere chiar haotic, pentru că a trebuit să umplu acele spații, iar locul fiind foarte strâmt, mi-era greu să pot să am continuitate și să cos într-o anumită direcție constant, așa că alternam în funcție de direcția pe care vroiam să o am ca să pot să cos. De asemenea, au fost destul de multe puncte pe care m-am străduit să le potrivesc cu culoarea respectivă pe care eu o aveam și pe foaia de control. Însă punctele de pe foaia de control nu s-au potrivit cu firele colorate ale pânzei. Au fost puncte diferite, poate pe foaia de control anumite puncte erau, să zicem aici, un număr de 4, dar la mine pe pânză sunt 3 puncte. Și au fost foarte multe astfel de locuri. Dar eu m-am străduit să cos în așa fel încât modelul meu să fie reliefat într-un mod plăcut. Puișorul m-am străduit să-i păstrez conturul, să am un contur continuu, să nu fie neîntrerupt și să fie frumos, să iasă în evidență. Dacă aș fi intercalat vreo altă culoare între culoarea aceasta de contur, cu siguranță s-ar fi văzut imediat. La fel această fundiță are un contur precis, chiar dacă vedem că mai avem și alte puncte intercalate cu punctele fundiței, dar ca imagine ea se vede destul de frumos. Culorile sunt diferite față de imaginea de control, cât și de culoarea pe care am avut-o pe pânză. Nu s-au potrivit aceste culori, dar cu toate acestea, uitați că rezultatul este unul foarte, foarte plăcut. Culorile se îmbină foarte frumos, nu se mai vede culoarea pânzei. Să spunem că și dacă este culoarea pânzei diferită față de culoarea ațelor, să se vadă. Nu se vede absolut deloc. Noi vedem doar firele pe care le-am cusut.
Asta este un lucru extraordinar, că până la urmă noi asta vrem, să vedem un rezultat final frumos, plăcut, să fie cusut îngrijit. Sunt și momente când ața ni se mai încurcă, se mai răsucește, dar noi încercăm să rezolvăm din mers. În timp ce coasem, să putem să rezolvăm și să aranjăm ața în așa fel încât să fie frumos pe pânză. Acum trebuie să o dau jos din ramă și să o fixez pe suportul de carton pe care l-am primit în kit. Pentru că ea să fie felicitare, va trebui să fie atașată și lipită acolo de acea felicitare. Am reușit să termin această felicitare, am desfăcut-o de pe gherghef, iar acum tot ce mai am de făcut este să o fixez în felicitare. Va trebui să o prind aici, în această deschizătură. Însă, înainte de a face acest lucru, voi reciti instrucțiunile de lucru ca să fiu sigură că o voi fixa cât mai corect. Așezați pânza lucrată în spatele paginii principale a felicitării, și anume C, și sigilați-o cu autocolant, anume D, adică acesta, pe care va trebui să-l desfac și să-l lipesc. Dacă ați omis să coaseți îngrijit, sigilați cu autocolant toată pagina. Pânza mea a fost destul de mare, iar aici am și această margine de la pânză, așa vine ea din fabrică. Eu vreau să o tai pentru că se va crea un surplus aici când va fi fixat pe felicitare și nu vreau să fie foarte groasă, așa că o voi tăia. Am lipit felicitarea cu autocolantul pe care l-am primit în kit, însă nu-mi place că nu aderă foarte bine pe carton. Va trebui să vin eu cu bandă dublu adezivă sau ceva să pot să lipesc mult mai bine, ca să aibă ținut aici și să nu mai scape. Dar în mare așa ar trebui să arate felicitarea. Iar dacă vrem să o dăruim, avem acest plic pe care l-am avut tot în kit. Punem felicitarea și putem să o dăruim cu mare drag. Este o mică problemă cu acest autocolant. El s-a lipit de pânză, însă nu stă foarte bine lipit de carton, pentru că pânza este destul de grea și îl trage, autocolantul îl trage înapoi și nu stă foarte bine lipit. Este un dezavantaj, într-adevăr. Mă așteptam, sinceră să fiu, pentru că am mai folosit eu autocolant în anumite dăți, tot așa am încercat să creez niște felicitări și la fel nu ținea. Nu sunt foarte bune aceste autocolante. Poate să lipesc, v-am spus, cu o bandă dublu adezivă, deși nici aceea nu lipește foarte bine, însă mă gândesc că dacă îl pun aici pe spatele cartonului să mai țină pânza lipită mai bine și să nu mai aibă atât de multă greutate să tragă. Oricum, rezultatul este spectaculos, este o felicitare foarte frumoasă. Chiar dacă acum a trecut Paștele, asta nu înseamnă că nu va mai veni și în alți ani. Deci putem să avem acolo ca reper și să știm că putem să creăm și astfel de felicitări. Am considerat că este bine să vă arăt niște lucruri care sunt simple, utile, lucruri pe care și eu le-am învățat din experiență în timp ce am cusut, și mă gândesc că tot ceea ce v-am arătat vă poate fi util dacă vă apucați să coaseți goblen. Chiar și unei persoane cu experiență, mă gândesc că poate să fie util un anumit sfat la un anumit moment dat. Pentru că autocolantul pe care eu l-am avut în kit
nu lipește foarte bine pânza de acest carton, vreau să încerc să pun câteva bucățele de bandă dublu adezivă, să văd dacă rămâne mult mai bine fixată aici, pentru că mă interesează să știu că este lipit foarte bine cartonul de pânză, iar modelul să iasă mult mai bine în evidență. Eu m-am străduit să-l fixez aici, în această deschizătură, cât am putut de bine. Fondul a rămas alb, pentru că acesta nu se lucrează și iese în relief modelul. Gata, am reușit să lipesc felicitarea foarte bine folosind această bandă dublu adezivă. A mers de minune, a fost bine că a fost și mai îngustă. Eu am una mult mai mare, mai lată, dar aceasta mai îngustă s-a potrivit de minune. Din ce văd eu, este destul de bine lipită. Vedeți, aici nu se mai dezlipește. Eu am pus câteva bucățele aici pe carton și după aceea am lipit de pânză, dar am pus și aici pe spate, de jur împrejur, și după aceea am lipit acest autocolant, pentru că este și alb și acoperă foarte bine spatele, este și lucios, așa netted. Iar pe partea aceasta se poate scrie de mână un mesaj sau se poate lipi ceva, un abțipil sau un mesaj pe care noi dorim să-l punem aici în felicitare, personalizat, și putem să oferim această felicitare foarte ușor. Eu zic că este un cadou minunat. Eu personal nu o să dăruiesc această felicitare, o păstrez pentru mine și o merit o felicitare, de ce nu? Pentru că am muncit la ea și pentru că vreau să o păstrez ca amintire. Deși a fost un proiect micuț, să știți că mi-a luat ceva timp să cos la ea. M-am apucat imediat după ce am luat vacanță, am cusut în primele câteva zile și apoi m-am oprit pentru că au fost sărbătorile pascale și am reluat filmarea imediat după ce s-au terminat sărbătorile și la fel am mai cusut vreo 2-3 zile, dar a fost o problemă și că a fost vremea foarte închisă și trebuia obligatoriu să cos când era soare afară, pentru că altfel nu reușeam să deosebesc culorile. Acesta cred eu că a fost un minus. Au fost culorile foarte, foarte apropiate. V-am explicat atunci când am cusut pas cu pas că au fost destul de multe locuri unde cu cât coseam mai mult, cu atât îmi era mai greu să mai deosebesc culorile. Și îmi lua foarte mult timp pentru că eu trebuia să stau să urmăresc pe foaia cu instrucțiuni pe care am primit-o în kit, să-mi dau seama cam cum vine și modelul. Eu am luat-o așa ca foaie de control, deși cred că această imagine a fost mai mult așa, orientativ, să-mi dau seama cam cum este modelul. Nu știu dacă neapărat a fost pusă intenționat să urmăresc eu ca model, pentru că sunt diferențe. Punctele care sunt aici nu corespund cu cele pe care eu le-am găsit pe pânză. Chiar mă uitam la final, aceste puncte, de exemplu, mie mi-au ieșit diferit față de cum am crezut la început că le voi coase. Și aici, pe această imagine, ele sunt diferite. Se vede că aici sunt mai multe puncte și apoi sunt câte două pe diagonală. Însă eu, când am început să cos pe pânză, au ieșit mai multe puncte aici în linie, după aceea acestea 4 în linie și doar 2 oblic. Așa le-am cusut, așa au ieșit pe pânză. Au fost momente când a trebuit să aleg cu ce culoare să cos un punct sau mai multe puncte înlăturate, ce anume am vrut să evidențiez.
Eu zic că în mare fiecare culoare iese în evidență și pune în evidență modelul. Nu mi s-a părut complicat de cusut, dar au fost momente și locuri în care într-adevăr am avut ceva dificultăți să îmi dau seama de culoarea pe care trebuie să o cos. Trebuia să stau foarte mult, să analizez fiecare punct, să iau cu acul, să verific. Aici a fost partea cea mai dificilă. În rest, totul a mers foarte repede, este un model foarte micuț, să știți că se coase foarte repede. Dar mi-a luat foarte mult să stau să verific înainte ce anume trebuie să cos. De asemenea, să urmăresc culorile. Pentru o persoană care nu a cusut niciodată un goblen, este posibil să fie acest model greu pentru început. Dacă vreți să luați un astfel de model, puteți să-l luați și să încercați, dar să încercați să coaseți într-un ritm foarte lent. Obligatoriu la lumina zilei, obligatoriu tot timpul puteți să întoarceți modelul așa cum v-am arătat că procedez eu, pentru că puteți să deosebiți culorile mai bine. Încercați în anumite locuri să memorați și să vă propuneți dinainte de a începe să coaseți cu ce culoare să coaseți anumite puncte, pentru că atunci când veți coase, e posibil să nu puteți să le mai deosebiți atât de bine. Cam astea au fost în mare dificultățile pe care eu le-am avut. Partea bună este că a fost o provocare pentru că nu am cusut niciodată un astfel de model, nu am cusut o astfel de felicitare. Culorile sunt foarte frumoase, scot în evidență acest model. Acesta este plusul acestei felicitări. Probabil dacă ar fi avut mai puține culori, rezultatul nu ar fi fost atât de spectaculos. Cu cât avem mai multe culori, cu atât vor fi mai multe detalii. E adevărat că și dificultatea crește în timp ce coasem, dar rezultatul final va fi mult mai spectaculos. Așa că pe viitor cu siguranță voi mai dori să cos astfel de modele pentru că rezultatul este minunat. Cu această bandă dublu adezivă văd că nu se mai dezlipește acest autocolant, este bine și aici are o ținută foarte bine în această deschizătură. M-am gândit că un astfel de model cu siguranță se poate și înrăma și ar fi extraordinar să putem să avem astfel de modele pe care să le putem înrăma pentru că sunt mult mai bine protejate. Eu când înrămez un goblen, de obicei îmi aleg geamul cu antireflex, pentru că știu că acel antireflex protejează foarte bine culoarea aței. În timp, ea nu se va decolora și putem să păstrăm această imagine, această cusătură, exact în culoarea în care am și cusut-o la început. De asemenea, este și protejat de praf. Aici, în această felicitare, e mai greu să o protejăm de praf. Singura protecție este să o ținem în acest plic, însă cred că ar fi și păcat să ținem acest model să rămână așa. Este o decizie personală. Eu vă zic sincer că aș înrăma-o și poate pe viitor o să și înrămez. Nu vreau să o ofer nimănui, o păstrez pentru mine și dacă găsesc un model așa de ramă mai micuță și pot să o înrămez, aș face-o, pentru că va fi mult mai bine protejat. Eu am vrut doar să vă arăt că acest model se poate coase foarte frumos, foarte ușor și poate fi dăruit unei persoane dragi, unei persoane străine, poate fi folosită foarte ușor și va fi de mare efect și cu siguranță va fi apreciată. Sper că v-a plăcut acest model. Mai sunt și alte modele pe care le puteți găsi. M-am uitat de curând pe site și am văzut că mai sunt și modele pentru alte sărbători. Deci puteți să vă alegeți dintr-o varietate foarte mare de felicitări. Eu această felicitare am primit-o cadou și m-am bucurat foarte mult de ea. Am cusut-o cu drag. Se vede că am fost încântată pentru că a fost primul proiect pe care l-am închis și am pus mâna pe el și am zis gata, pe ăsta vreau să-l cos.
a fost și în apropierea sărbătorilor pascale. Inițial am vrut să-l las pentru la anul, să am timp să-l cos și să pot să vi-l prezint înaintea sărbătorilor de Paște, dar știți cum este, apar noi și noi provocări, noi activități. Nu o să știe ce apare până atunci, așa că am profitat de timpul pe care l-am avut și am cusut-o. De aceea v-am și prezentat-o, ca să știți la ce anume să vă așteptați. Puteți să-mi lăsați un comentariu dacă doriți. Vă mulțumesc foarte mult și pentru like-urile voastre. Să știți că pentru mine este un semn de apreciere pentru munca depusă la aceste filmulețe. De asemenea, algoritmul YouTube-ului lucrează mult mai intens în urma acestor like-uri, iar aceste videoclipuri sunt redistribuite într-un mod mai intens, așa că mult mai multe persoane pot avea acces la aceste filmulețe să le vadă pe YouTube. Dacă doriți să vă și abonați la canalul meu, să știți că este gratuită abonarea, veți fi înștiințați ori de câte ori voi posta un nou videoclip și în felul acesta veți fi la curent cu toate proiectele mele, cu tot ceea ce am eu în lucru și, bineînțeles, cu planurile mele de viitor în ceea ce privește goblenul și sper din suflet să reușesc să mă apuc și de kiturile pe care le am cu punctul în cruciuliță, pentru că sunt niște proiecte pe care vreau să le testez. Deși am cusut acum foarte mulți ani cu punct în cruciuliță, cu siguranță voi avea o provocare pentru că n-am mai cusut de mult și va trebui să-mi reamintesc și eu niște lucruri. Teoretic nu le-am uitat, însă practic va trebui să mi le reamintesc. Vă mulțumesc încă o dată pentru susținere, pentru vizionare și vă doresc foarte mult spor să încheiați toate proiectele pe care le aveți în lucru cu liniște, cu sănătate și, bineînțeles, cu ambiția de a avea din nou noi proiecte și mai frumoase și mai ample și cu mai multe provocări. O zi minunată! Numai bine!